vârtece, mă zici că te tirezi. Mă, ce faci? Zici tu, mă, ce faci? S-a dus. Gata. Nu poți să faci seama. Nu poți? Finito. Nu poți să faci seama. Dacă nu ai, trebuie să ai un cont pe Minecraft. Nu merge. Timp. Dacă e, cred că în țară iau Minecraft și Bedrock și Java și ne jucăm. Da. Și eu? Ce fac? Tu ții din banii tăi. Tu îți cumperi din banii tăi, dacă vrei. Sigur. Da. Iulia, poți să stai tu aici? La calculatorul? De ce? Poți? Ce vrei să te joci? Vrei să te joci Roblox? Nu. Păi, Minecraft? Poate. Păi joacă-te aici. Eu vreau să mă joc. Nu știu. Poți? Te rog? Te rog? Iulia? Poți să fac video. Dar stai o leacă. Poți să faci, stai o leacă. Lasă-mă și pe mine la calculatorul. Da? Mă lași? Nu? De ce? De ce nu mă lași? Iulia? De ce nu mă lași? Te rog, mă lași? Mă lași? Mă lași? Mă lași? Mă lași? Mă lași? Bă! Hai, Iulia, te rog frumos. Iulia? Acum nu țip la tine. Dacă mă las pe contul tău. Cu preferințe, dar... Nu.
Trebuie să nu. Păi așa eu îți zic frumos și tu ești. Ce ai, Iulia? Iar nu mă dă ceva, să eu nu dau la el. Ai întâi ceva. Păi, dar știi că ăsta e laptop mai bun. E laptop mai bun. Știi asta? Și Păi și se mișcă mai fluent. Joci. Nici măcar nu te... Este roare de toată lumea. Ele... a să mă joc după aia. Păi și